Salutare și bun găsit tuturor! Astăzi avem la reparat un Iveco Daily. Mașina pornește ușor, dar la relantiu are un zgomot metalic. Am verificat, nu este zgomot de motor și este zgomot din zona distribuției. Se aude zornăitul de lanț. Nu am mai pornit-o. Mașina a venit pe platformă, am băgat-o în pinsă, am pornit-o aseară ca să constat de unde vine zgomotul. Acum are borna luată. Nu o să mai pornesc pentru filmare, ca să risc alte probleme. Și mă voi apuca de demontare și constatarea defectului. Mai întâi o să-i demontăm faruri, grile, o să extragem freonul din instalația de climatizare, apoi o să drenăm antigelul, după care scoatem grupul de radiatoare împreună cu intercoolerul de pe mașină, ca să eliberăm partea din fața mașinii, să avem acces la motor. Într-un alt clip al meu de pe canal, pe care o să-l las în descriere, aveți procedura de demontare a botului mașinii. Se dau aceste bări jos de aici, farurile au șuruburi aici și unul băgat pe aici prin spate. Iar grila de față se din aceste șuruburi, partea de tragger are niște șuruburi pe interior și se scoate foarte ușor. Pe parcursul lucrării voi mai prezenta aspecte din demontarea mașinii. Am demontat filtrul de aer și demontăm acest capac care acoperă pinioanele de la axele cu came și deja se poate observa problema. Aici trebuia să avem un plastic la acea patină ca să ghideze lanțul și nu l mai avem, s-a mâncat, s-a spart, probabil o să-l găsim în baie. Și lanțul merge direct pe patină, pe partea metalică. Se poate observa că nu prea s-a respectat schimburile de ulei. Uleiul este foarte negru, înăuntru la motor este foarte negru. La alte Iveco, tot motorul ăsta 3016 valve care am mai schimbat și s-au făcut schimburile pe în jurul 20.000, 25.000. Toate că am văzut că la Euro 6 au recomandare la 40.000. Mașina văd că e 2019. Am găsit foarte curat în motor. Deci continuăm cu demontarea. Am eliberat partea din față, urmează să dau drumul la antigel și să extrag freonul din instalație. Am terminat de demontat toată partea de frontală, radiatoare, și apoi continuăm cu demontarea pentru a ajunge la distribuție. Am observat că avem probleme și la cureaua de accesorii, este foarte îmbătrânită. Rola de la aceu de asemenea are cureaua uzată și iar cureaua a uzat rola care a făcut canal în ea. Aici nu avem întinzător, este o curea stretch. Vom demonta ventilatorul. În primă fază o să-i doar partea din față elicea. Dacă nu am probleme la pompa de apă sau vrea să înlocuiască și pompa de apă, o să desfac această piuliță. Piulița se desface pe sens invers, adică dacă punem pistolul trebuie să dăm pe strâns ca să o desfiletăm. O să avem nevoie și de un întinzător, adică
kitul de accesorii complet. Ce se întâmplă aici? Se poate observa că de jur împrejur avem un plastic în care pe care culisează partea mobilă. Și problema este că acest plastic se uzează, aici este mai gros și aici este mai subțire, iar cureaua tinde să fie scoasă către exterior. A trebuit să mai demontez ventilatorul viscocuplajul, iar ca să ajungem la partea de distribuție trebuie să dăm și acest filtru epurator. Asta nu a fost schimbat niciodată, mașina are 330 de mii și i s-a întâmplat această chestie, s-a îmbăxit de ulei și s-a blocat aici. E destul de greu de umblat aceea dacă nu demontez fața la ea. Filtrul s-a gripat și s-a rupt hârtia din el. Ca să punem motorul la punct, trebuie să desfacem aceste două imbusuri de aici, bușoane cu imbus de 6. Dăm folia de la motor jos, aici mai avem un imbus. După care vom folosi o trusă specială pentru calat motorul. Filtrul epurator care este dezintegrat. Multă mizerie și calamină motor. Restul de material din filtrul epurator este în gura asta aici. Posibil să fie și în baie și în sorb. Pentru a cala motorul vom avea nevoie de o trusă specială. Eu am această trusă de la JBM. Sunt foarte mulțumit de ea. Cred că am aproape 30 de Iveco făcut-o cu ea și arată foarte bine și se prezintă foarte bine. Am și avut grijă de ea când am folosit-o. Astea vin sus la axele cu came, iar ăsta la vibrochen. La alte modele folosim celelalte dispozitive, la 2-3 GTD. Ăsta lung vine băgat aici, are o singură poziție. În vibrochen avem o gaură cu două laturi drepte, vine băgat așa și înfiletat. Iar aici sus la axele cu came avem o degajare așa la axul cu came, iar această piesă trebuie să intre la fix, după care înfiletăm acest butoiaș pentru a fixa dispozitivul. În partea asta o să fie mai dificil, cred că o să dau această conductă de motorină jos, că nu pot să bag dispozitivul bine. Deja se poate observa urmele carnagiului. Aici avem bucăți din filtrul epurator, patina spartă, altă bucată de patină. Patina venea pe aici, în această zonă. Iar ca să punem distribuția la punct, am pus o piuliță, am pus șurubul înapoi și acum urmează să căutăm punctul de la vibrochen. Prin grilă observăm lângă vibrochen această gaură filetată și acum mișcăm ușor de motor până ne vine ca să putem băga. Uite, dacă facem așa, se acoperă gaura. Dacă dăm așa, începe să se deschidă. Cam atât. Luăm dispozitivul. Îl înfiletăm. Sus la axele cu came trebuie să vină în acest
lăcaș într-o parte și în alta. Sus pentru o deviație așa de câțiva milimetri nu intră dispozitivul în acea ureche, pentru că mai era și patina asta pe aici. Începe să miște. Intrasă, dar e și iarăși. Am tensionat puțin cu cheia cât de întins e lanțul. Distribuția era decalată, nu am mai pus testerul pe ea, dar sigur dacă puneam testerul vedeam că avem incoerența ax-came, diferență față de Vibrochen. Avem pompa de vacuum care vine prinsă cu acest cuplaj aici în pinionul ăsta. Un rest de patină. Am scos întinzătorul. Vine băgat pe aici, în gaura asta, și împinge o patină de ține lanțul așa. Iar cel pentru lanțul de jos este acolo. Am terminat de demontat distribuția. Acolo e baia de ulei, mi-a mai căzut o bucată de rest de patină, altă bucată de patină. Aici avem piesele, patina de jos, patinele de jos. La asta de sus i-a căzut bucata asta de plastic care asigură iderea lanțului. Erau destul de ieșiți întinzătorii afară. Întinzătorul merge aici. Ei se vede că s-a rotunjit, așa s-a bătut, urmă de uzură, a bătut întinzătorul în patină, în patina întinzătoare. Partea de sus a distribuției, cele două pinioane, ăsta e de la evacuare, ăsta e de la admisie. El citește senzorul de turație. Asta nu mai are deloc. Voi mai continua, vreau să-i dau și baia de ulei jos să văd ce găsesc pe acolo. De ce am zis că trebuie dată baia jos? Păi, ia uitați de ce. Sorbul pompei de ulei plin de resturi din filtrul epurator și patină, bucăți de plastic tras aici. Problema e că baia se dă destul de greu jos, adică avem această traversă între lonjeroane care trebuie desfăcută din aceste două șurburi pe exterior, iar ca să nu mai depivotați brațul, desfaceți bara de torsiune de asta stabilizatoare din buș de la o parte, iar acest tiran îl desfaceți de pe braț, îl rotiți într-o parte și iese din urechile ăștia în jos. Aici o să dăm sorbul, curățim. Sper să fi scăpat cu turbina, cu toate că nu-mi place că are ulei la ea. Vorbim cu clientul, vedem ce zice, o dăm jos, o trimitem la recondiționat, verificat. Tot avem motorul desfăcut. O altă problemă constatată și des întâlnită la modelele ăștia de Euro 6 de Iveco este pierdere de ulei la pompa de înaltă. Acolo e sus, e pompa de înaltă. Aici jos unde e flanșa asta este un capac unde venea pompa de servodirecție. Aceasta având Servo City la ea, adică are motorul ăsta încastrat pe caseta de direcție. Nu mai are pompa acolo și are un dop. În general pe la dopul ăla nu prea dă, dar vine ulei de sus de acolo. Cred că
La vreo 4-5 Iveco am pățit chestia asta. La unele cu ocazia distribuției am desfăcut pompa de înaltă și am schimbat inelul de la ea. La altele au venit cu pierdere de ulei, le-am dat farul de pe stânga jos. Vine acea țeavă de apă care vine în spatele filtrului în spatele filtrului de ulei, prinsă pe partea aia pe acolo, destul de dificil. Aici avem și o pierdere de motorină, de la conducte trebuie să vadă de unde vine. În general, în acel loc, în spatele filtrului de ulei, unde e clema aia, se înțeapă conductele și începe să pierdă motorină. Am sunat clientul și a vorbit cu șoferul și mi-a zis că au dus-o cu platforma pentru că a prins becul la ulei. I s-a părut suspect zgomotul de la motor și a crezut că i s-a dus motorul. Aseară când am pornit-o, presiunea la ulei stătea bine, că becul era stins, dar n-a mers decât, să zic, 2-3 minute maxim. Aici ce mai e prin baia de ulei. Am montat și pompa de înaltă pe mașină și am demontat conducta de motorină care vine pe aici, băgată pe sub rampa și iese celălalt capăt de furtună aici. Iar la furtunașul ăsta din spate vine returul de la injectoare. Aici avem conducta nouă care a venit. Problema care se întâmplă la conductele vechi este un mic defect de proiectare. Avem niște bride, cleme care țin conducta pe poziție și acestea toacă această îmbrăcătură, după care ajung să toace în conductă și îi face por, iar în timp aceasta lăcrimează și începe să o ia pe conductă, o împrăștie ventilatorul și așa se umple tot motorul și cutia de viteze de motorină și nu ajungi să știi exact de unde vine. O să încerc să izolez cu un furtunaș la acele bride să nu mai se distrugă și noua conductă. Am schimbat conductele de retur de motorină, am montat filtru, urmează să punem distribuția. Am montat pinioanele și lanțul. Pinionul ăsta vine doar apropiat, nu vine strâns. Aici avem un pinten care trebuie să intre în acest locaș pe adaptorul de la pompa de înaltă. Așa. După care poziționăm lanțul. Aici avem întinzătorul de sus care vine cu patina laterală care vine cu ciocul ăsta sus și patina de jos care vine cu partea asta către exterior, adică așa. Avem grijă să se contreze la găuri. Ăștia vin cu 25 de Newton strâns, aici 110, aici 110. Verificăm să fie bine poziționat lanțul pe dinți. Nu avem probleme.
Punem și cealaltă patină. Punem șuruburile. Avem și lanțul de sus. Deci o șurubelniță. Să nu-l pierdem. Acum îi punem și acest pinion intermediar. Verificăm să stea stabil aici la montaj. Băgăm și patina laterală, că pe urmă nu mai putem să o punem. Asta trebuie să-i vină aici și în partea asta am un zidaj. Momentan nu trebuie să colaboreze, să stea la poziție șurubelul. Prin gaura asta din chiloasa băgăm celălalt șurub de la patină. Punem pinionul de la axa de admisie. Asta l-avem slab ca să ne permite să culiseze lanțul. Pinionul vine așa. Să căutăm la găuri. Trebuie să potrivească aici pe găurile astea. Gata. Să lipească bine. Punem și cel de-al doilea. Am montat pinioanele. Ăsta de la axul cu admisia vine cu semnul ăsta aici în sus și se potrivește la cele două bolțuri. Celălalt de aici are o singură poziție de montaj. Gaura asta e mai aproape de șurub, aici nu are bolț și asta e o gaură oarbă. Lanțul e întins aici, pinionul ăsta e slab. Îi punem șuruburile. Asta vine prima dată către motor. Plasticul ăsta asigură unisarea între piese. Am dat cu puțină vaselină pe bolțul ăsta care a venit nou cu șurubul. Așa. Așa. Dat prima dată. Acum băgăm patina cealaltă care vine pe aici în sus. Și îi băgăm șurub. Îl dăm cu stofilet și îl băgăm șurub. Cu stofilet pe șurub. Căutăm la gaură. Foarte importantă e strângerea asta de aici. Pentru că în momentul când se strânge pinioanele ăștia, se strâng pinioanele ăștia două care nu au suprafață de sprijin, trebuie ca lanțul ăsta să fie întins pe asta, pe plastic. Vine strâns, ținut cu o cheie de 36 contra și strâns cu 16 la 110 N. Strângem pinioanele. 110. Celălalt la 110.
mai avem pe ăsta de aici și să-i punem pe ăștia le-am strâns cu 25 de newtoni. Ăștia le-am strâns la mână foarte ușor, adică în mod normal cum strâng niște șuruburi de 6. Și mai avem întinzătoarele. Șurubul de la întinzătoare 40 de newtoni. Înainte de a monta întinzătoarele hidraulice, verificăm să fie lanțul așezat bine pe toate pinioanele. Dacă patinele culisează ușor, dacă e așezat bine lanțul, aici e întins, am zis, e foarte important să strângem, să lăsăm asta slab și când îl strângem lanțul, să ținem în laturile ăștia două cu cheia, ca lanțul să stea lipit de întinzător, că dacă nu se strânge slab pe partea asta și mama când după ce slăbim întinzătoarele iese distribuția decalată. Vine cam un dinte încolo. Pare ok. Punem întinzătoarele. Îi punem întinzătoarele. Ăsta cu bolțul lung vine aici jos. Apăsăm puțin pe el ca să ia filet. Așa. Și celălalt, ăsta cu armare, vine în partea asta sus. Întinzătorul de sus, care ați văzut că are un blocaj, ca să-l amorsăm să sară mecanismul la el, apăsăm cu șurubelnița odată pe lanț și sare siguranța la el. Așa. Asta întinde la fel pe bază de presiune de ulei. Îi punem cuplajul de aici și montăm pompa de vacuum. Înainte de a mai monta ceva la el, o să rotim o dată motorul. Prima dată îi scoatem calajele. Suretăm asta. Rotim motorul și verificăm să vină înapoi pe calaj. Am rotit motorul de câteva ori, l-am adus înapoi pe semne. Avem dispozitivul de vine în partea de jos. Uităm la ora. Așa, aici ne intră cala. Avem și sus. Trebuie mișcat puțin de motor stânga-dreapta, e chestie de milimetru, dar oricum e pe poziție și aici. Îi punem și steluța de aici.
pus puțină vaselină ca să stea pe poziție, să nu pice. Avem pompa de vacuum în garnitură nouă. Avem aceste ghidaje. Avem grijă să potrivim pintenul de la pompă pe steluță, adică pintenul ăla de acolo să-l băgăm acolo. Punem șuruburile. Așa. A venit și turbina de la verificat. Eu între timp am reușit să o montez. Este o poziție destul de dificilă și greoaie. Turbina are și răcire cu apă. Vine de aici din bloc și de acolo de sus furtunele de tur-retur apă și uleiul, presiunea și returul care se duce direct în baia motorului. De asemenea am montat și baia de ulei. Am asistat puțin montajul distribuției pentru că semeringul de la capacul de la Vibrochen nu se potrivește. Am comandat alt semering. Am montat semeringul, capacul, am fixat capacul distribuției pe motor. Am folosit două șuruburi de ghidaj și foarte important este să presăm acest semering pe ax. Pentru aceasta, normal este un dispozitiv special, eu folosesc o bucșă de pivot de diametru interior 50 cu care bat ușor inima interiorul semeringului. Acesta este un semering cu parte interioară de rotație. Capacul încă e slab, o să mai trebuiască bătut, cred că 1 mm 2, după care vom strânge capacul. Am băgat joja, am pus capacul. Prima pornire după montaj a pornit la a doua cheie, prima nu
învârtit mai lung, probabil că dacă am dat pompa de injecție jos, pompa de înaltă jos, conducta la injector să mă dezamorsase, dar când am dat a doua oră, a luat o sfert. Motorul merge bine. Vom continua cu montajul restul componentelor. Pe ziua de astăzi se încheie programul. Am montat accesoriile. La ACEO avem o curea specială elastică, încă nu avem întinzător, cam partea aceasta. Vom continua cu montajul radiatoarelor ca să putem porni motorul mai mult timp. O să ieșim puțin în probă cu mașina pe stradă. Dacă v-a plăcut acest videoclip, aștept un like și ne vedem în următorul videoclip. Mulțumesc pentru vizionare!